partea a doua când mi-am șters casa și trebuie să refac. Ok, haideți să refacem. Ok, haideți să o facem aici. Și haideți să punem patul la părinți. Bun. Ok. Bun, am făcut așa. Am pus din greșeală așa. O să arunc. Pun lumânarea pentru elevii care o să moară și da. Haideți să punem cărți. Stați. Deci, 4, 6, 7. Ok. Ok. Ce greu e. Că facem și cu băieți, punem și băieți aici, dar nu numai fete, că nu e corect. Școala de fete n-are logică. Dar nu e scump, m-am mai luat de mult. Mult. E mult. Ok. Cheia clasei. Ok. Luăm așa.
Ce ziceți? Atâta mi iese. Aici punem tablou. Așa. Și... Ok. Am terminat. Ok, haideți să ne alegem personajele. Primele personaje ale noastre sunt ei doi. Ei trei, da, cu tot cu profesoara. Eu sunt profesoara. Să vă fie clar. Te știm că ești profesoară. Ia vedeți. Ne punem aici. Da, haideți să ne alegem banca, că e prima zi a noastră de școală. Bun, haideți să ne prefacem că ei au vreo 12, au vreo 13 ani, hai mai mari decât mine, 13 ani, și prima oară când se văd cu colegi. Eu sunt Tocilara, da. Sunt Tocilara, care toată lumea face mișto de mine, dar ce să fac? Ia în prima bancă. Tocilara, Tocilara, urâta. Nu ați mișto de mine, că așa o să ajungeți și voi cândva. Nu o să ajungem, e clar că ești cândva freieră. Da. Da. Da, da. Da, eu sunt aici. Și eu sunt că sunt și eu. Eu sunt iubitul ei. Da, da. Eu sunt cea mai bună fată din clasă. Ok. Spre săricirea. Ok, haideți să decorăm tot casa, că bine, ăștia doi o să locuiască aici, pentru că și mai au aici două paturi, că mai stau cu tocilare, cu tocilarele astea două, da. Și ăștia dorm pe canapea cu doamna profesoară, da. Ok, nu mai povesti. Și, da, haideți să... Da. Haideți să chiulim, că... Da, mergem la baie, putem... Da, vedeți să nu întârziați. Că vă știu de anul trecut, dar normal că ne știu. Haideți să plecăm. Dar de ce să plecăm, măi? Dar trebuie să plecăm, nu mai vreau la orele astea, vreau să chiulesc. Vedeți să nu chiuleți? Ok, oricum o să chiulească, că îi știu. Puneți-vă în locul lor, că... Da. În locul lor. Dar eu vreau în locul meu, nu e corect. Nu e corect, e corect. Cum o fi, cum o fi. Mă, dar nu două fete, trebuie o fată băiat. Un băiat luăm. Da, eu sunt iubitul ei. Pentru că, da, și eu sunt tocilar. Ai grijă pe unde calci. Că-i doamna aici, da? Taci. Plecăm. Bine ar fi să da, haide. Haide să ne ducem
Ghioznarele. Ok, haideți să mergem să le aducem. Apropo, da? Voi în viața voastră ați fost undeva? Ok. Oh my god, văd. Oh my god, doamna e acolo. Înseamnă că putem să plecăm. Hai, doamne, hai, mișcă-te, tare, mișcă-te. Nu mai stea ca burlacul în piscină. Haide. Haide să mergem să ne alegem. Clar. Clar. Pentru tine clar că în rest noi suntem doar iubiți. Dai din gura că suntem împreună de ani de zile. Știu. Și nu mă bate. Și mă bați în continuu. Au. Mor. Uite, eu am PlayStation, și tu n-ai, pentru că eu... În fine, nu vreau să vorbim. Doamne, m-am schimbat o fată. Da, vezi că am ești bleg. Și nu-mi plac persoanele bleg, ți-am spus de atâtea ori. Termină că nu sunt bleg. Nu sunt bleg, Ok, o să-mi bag diamante, clar. Pe lângă bagăm niște... Bag asta. Ok. Haideți să mai căutăm, să ne cumpărăm. Sper să nu vină măta să ne prindă. Ne prinde pe cur. Haide, taci. Bă, pentru tocilarul ăla ar fi bună, da, clar. Ia, iubire. Da, ce frumusețe, mulțumesc. Uite, așa te vreau. Așa vreau eu, doamne. Îmi place foarte mult. Îmi plac ochelarii. Ce-ți place tot, iubirea mea? De la mine, pentru tine. Mi-am luat și eu ce mi-am luat. Ți-ai luat pijama, dar normal. Ce vrei, să nu mai mi-au nimic? Da. Scuzați-mă. Bun. Haideți să luăm un caiet. Totuși mai scriu și ei că n-au mereu noroc. Așa. Stai, mă, fraiere. Hai să mergem. Da, clar mergem. Haide, că eu nu mai pot. Ne încălzit, m-am încălzit. Mulțumim, la revedere. Bye. Doamne, ce-am făcut eu. Ok, haideți să mai donăm. Așa, și cam a fost cu sonorile de... Deci cam a fost cu sonorile de...